Primele imagini cu pomișorii care au venit astăzi de la pepinieră, mai bine spus i-am adus eu, pentru că așa este și indicat, trebuie să mergi, să vezi ce cumperi. După cum puteți observa, rădăcinile sunt destul de viguroase, comparativ cu acei pomi care vin ambalați și depozitați în acel săculeț, mulciți cu părți de talaj și rumeguș. Eu am luat exact de la nisip, cum se spune, și priviți cum arată. Uitați, sunt destul de viguroși. Am aici câțiva, nu sunt foarte mulți, că după aceea o să zică răutăcioși și ea plantează și el 2-3 pomi și zice că ce face el nu face nimeni. Nu sunt foarte mulți, sunt doar o parte din ce trebuie să plantez. Ca specii vorbind de păr, vorbind de cais, vorbind de prun, de măr, cireș. Și ca soiuri am ales prunul gras românesc, pentru că este bun și mai ales pentru țuică, pălincă, fiecare ce face și nu neapărat prune uscate, lojnite, pe gratie, cum se spunea înainte, pentru tot felul de compoturi și, mă rog, fiecare face ce dorește din prune. Avem centenar și Stanley. La măr am optat pentru Starkinson, Golden și Florina. Se pot observa pe aici pentru cei care sunt interesați. Și la păr eu merg mai mult pe Williams. Bine, am mai multe soiuri, dar Williamsul pentru mine, roșu și cel alb, este mai mult decât căutat, pot spune de mine. Și plus, vorbind de cais, am optat pentru cireș pietroș, cum spunem noi. Ca soiul recomand Regina, este un soi extraordinar de bun și calitate și ca gust. Deci, primele imagini acum or să meargă toți să facă băiță pentru o perioadă scurtă de timp, adică mai bine spus undeva 24 de ore, adică băgăm la hidratat și după aceea urmăm toate procedurile pentru a fi plantați în condiții optime pentru a avea și rezultate. Aici pomii au fost băgați la hidratare. Inclusiv și aici. Deci nu au fost băgați până în partea superioară în apă, ci doar, dacă puteți observa, până la punctul de altoire. Indicat este undeva la 24 de ore să stea așa. După care merg pe câmp la noul lor domiciliu. După ce au stat la hidratat pentru 24 de ore, acum urmează fasonarea rădăcinilor. Observați. Deci, priviți pomișorii, eu le fasonez rădăcinile. Avem aici numai prun, Stanley, gras și centenar. Continuăm. Deci, oameni buni, am început să plantăm. Observați rădăcinile cât sunt de dezvoltate și înainte de a fixa pomul, neapărat trebuie să ținem cont de niște mici aspecte. Exact cum v-am spus, se fasonează rădăcinile, adică mai bine spus, tăiem tot ce ni se pare nouă că este rupt, că este deteriorat și, nu în ultimul rând, prin fasonarea rădăcinilor dăm voie să apară noi creșteri. Unde tăiem, generăm creșteri, fie la rădăcini, fie la partea superioară, cum vedeți dumneavoastră aici. Deci, fasonăm rădăcinile, urmează o mocirlire. Eu folosesc la mocirlire o găleată de gunoi de grajd vechi, mraniță veche, adică un gunoi care are un minim de 3 ani de când stă la fermentat. Deci o găleată de gunoi plus 3 găleți de pământ. Și prin amestec facem o pastă omogenă unde facem această mocirlire, care va ajuta pomul să se prindă mult mai bine, plus este masa lui cu ghilimele de rigoare pentru următoarele 2 săptămâni. Și fiind aceste spuse, trebuie să plantăm pomul, dar nu înainte, ca pe fundul gropii, exact cum observați dumneavoastră aici, să punem 10-15 cm de pământ care l-am scos mai din suprafața gropii, un pământ fertil, amestecat, după cum puteți observa, cu niște gunoi, dar nu foarte mult, eu pun cam un canciog. Amestecat bine, pusă puțină apă, nu făcută mocirire. Deci, vedeți, zona este umedă. Și nu ne rămâne decât să fixăm pomul
pomul se fixează pe centrul gropii, groapa trebuie să fie destul de mare, exact cum am spus, un 50 pe 50 minim, și punctul acesta de altuire neapărat trebuie să fie razant cu solul, nu-l acoperim decât în această perioadă când mai sunt posibile anumite nopți geroase și condiția este ca în primăvară să descoperim această zonă, punctul de altuire, deoarece de acolo să apară lăstari și nu în ultimul rând zona fiind udată. Mă gândesc că fiecare mășudă pomul poate acționa acea apă la fel ca o problemă în timp și putem să uscăm noi pomul din prea multă dragoste, exact cum fac doamnele cu florile. Deci, exact cum vedeți de dumneavoastră acum, pomul se fixează, se tasează pământul roată rădăcinilor, apăsăm, tasăm mai bine spus, foarte, foarte bine în jur și după aceea neapărat trebuie să luăm în calcul să protejăm cumva zona prin mușuroirea acestui punct de altoire. Nu evităm să lăsăm pământul netasat, deoarece aerul care rămâne în interior nu face altceva decât să influențeze direct la prinderea pomișorului. Urmează să-l plantăm și după aceea o să vedeți și dumneavoastră și alte detalii care vă vor ajuta pe viitor să aveți proprii pomi plantați, propria livadă, grădină, de ce nu o afacere, pur și simplu. Deci să vă faceți o idee, priviți punctul de altoire și unde este suprafața solului. Observați. Deci, razant. Eu, având mai mulți pomi de plantat, după cum se pot observa aici, am mers în serie, cum spun eu, adică i-am fixat pe toți și acum merg cu finalizarea lucrării. Observați și aici, vedeți punctul de altoire unde este, la fel. Deasupra și aici la fel și tot așa. Deci am doi prieteni care merg înainte să facă fixarea pomilor și bine tasarea lor în sol și eu vin cu finalizarea lucrării. Priviți, cam așa se pot observa pomișorii după ce au fost plantați. Priviți, aici, aici și tot așa. Și după ce terminăm această fixare totală a pomului în sol, o să urmeze formarea coroanei sau, mai bine spus, cum va rămâne acest pom în sol după ce a fost plantat. Adică vom alege două forme ale coroanei, fie o coroană preformată, fie vargă. Imediat o să vedeți și cum se face acest lucru. Oameni buni, am terminat de plantat, am finalizat absolut tot. După cum puteți observa, toți pomișorii au fost fixați, punctul de altoire a fost acoperit și am făcut și ca un pic de mușură, o să mai se lase puțin, plus că odată cu umiditatea pe care sperăm să o avem, terenul se mai taluzează, zona unde au fost plantați. Și acum urmează două lucruri foarte importante. Adică, 1. O să începem să le formăm coroana după ce au fost plantați acești pomișori. 2. În jurul fiecărui pomișor o să pun gunoi. Gunoi de grajd, dar nu aproape de bază. Deci trebuie să punem undeva, să zic eu, un 30 cm rază în jurul tulpinii și nu o cantitate mare. Mare atenție cu gunoiul, gunoiul trebuie să fie un gunoi vechi, minim 3 ani. Să nu mai miroasă intensa gunoi, să miroasă mai mult pământ. Priviți. Deci intervenim să-i le facem și coroana și plus să punem gunoi la baza tulpinii. Aici am plantat prun. Distanța, v-am mai spus-o și în alte clipuri, avem undeva la 3 metri și jumătate între rânduri, cu 3 metri între ei. Și cam așa arată. Temperatura ne-a lăsat să facem această lucrare. Pomii sunt în repaus vegetativ, nu o să fie afectați cu absolut nimic, ținând cont că tot ceea ce am făcut
când temperaturile au fost cu plus, noaptea la fel, și fiind repaus vegetativ și seva necirculând prin tot ce înseamnă materialul săditor, nu avem probleme cu înghețul, nici cu acele răni pe care o să le facem în momentul în care noi formăm coroana tuturor acestor pomi și așteptăm ca în primăvară să avem și dezvoltare, adică niște semne că pomișorii s-au prins. Aici este cu duș și întors, că mulți înțeleg așa printre rânduri, dar mulți nu înțeleg, și ceea ce face să stăm puțin de vorbă și în cazul în care lăsăm coroana, cum o vedeți aici, adică nu umblăm la ea. Ce se întâmplă? Pomul este repaus vegetativ, deci nu are ce să se întâmple dacă îl lăsăm așa până în primăvară, începutul lui martie, să spunem mai bine, spre jumătatea lunii martie. Dar noi, fie că vorbim de un pom pe care transplantăm un pom mai gros, nu ca acesta, puțin mai gros, ca să ajutăm înrădăcinarea lui și să se prindă, neapărat noi trebuie să umblăm la coroană. Acesta este un aspect de care mulți nu țin cont. Așa că noi, prin formarea coroanei, acum în momentul în care i-am plantat, nu facem altceva decât să ajutăm pomul să se prindă. Deci aici sunt niște mici amănunte de care ar trebui să ținem cont. Pomii s-au plantat de când e lumea și pământul și o să mai să planteze care vrea, care dorește, care poftește. Dar unii o fac doar pentru a avea, nu știu, niște pomișori prin grădină, alții o fac pentru a avea și rezultate. Să vă arăt și cum este gunoiul și cum ar trebui să fie, ca să nu avem, să nu aveți, mai bine să vă surprize. Observați, aici avem gunoiul pregătit, cam așa arată gunoiul și eu iau câte un cancioc din acela și pun aproximativ un cancioc, să zic mai puțin un cancioc la fiecare pomișor în parte. Eu îl mărunțesc bine cu acea uneltă și apoi îl pun în jurul tuturor pomilor. Am terminat gunoi, i-am curățat, le-am format viitoarea coroană. Este destul de greu acum să le formez coroana, dar nu e imposibil, trebuie să le dăm o plecare. Eu îi țin cât mai jos pentru a avea parte de o coroană care pleacă de undeva de la 80 de centimetri, între 70-80 de centimetri. Cam așa arată acum. Și ca să vă faceți o idee, haideți să vă arăt și dumneavoastră cum putem să formăm o coroană la pomii plantați. Aici vorbim despre coroana prunilor. Așa vine prunul. Au foarte multe creștere aici. Vedeți, pe interior sunt mai multe rămurele. Indicat, dacă ar fi să ne luăm după ce am mai văzut până în alte clipuri, să rătundem de undeva de aici, 80 de centimetri, și să lăsăm vargă. E bine, eu o să aleg o coroană preformată și haideți să vă arăt ce fac. Dăm o deviere aici. Eu tai puțin mai mult pentru că automat o să mai fie frig și toată această zonă, uitați aici, toată această zonă o să înghețe sau o să devină lemn mort. Și vreau ca această ramură să-mi folosească pe viitor. Vedeți că eu tai într-un anumit unghi, ca apa să nu stea acolo sus. Mici secrete, la alții nu prea le vedeți, dar nu intrăm în alte detalii. Deci am tăiat odată acolo. Vedeți, în asta avem 1, 2, 3, 4 și 5 șarpante. Ce vin aceste uscături pe interior? Automat o să le elimin. Și rămâne cam așa până acum. Ce mai facem noi? Automat, aici avem o ruptură. Dacă aveți cumva rupturi sau ceva uscat, trebuie să tăiați neapărat. Vedeți? Aici o să vină și o să umple această zonă. Deci nu eliminăm pe aceea, dar aceasta trebuie eliminată. Și o voi face exact la inel pentru a crea posibilitatea interiorului să fie liber. Am tăiat. Observați cum am tăiat. Deci avem aici un viitor mugure care merge spre exterior.
tăietură oblică. Aici ce facem? Avem două ramuri, una care pleacă spre stânga, una care pleacă spre dreapta. Cea care pleacă spre dreapta o să încurce automat ramura care o să vină de aici. Deci îi dăm un cep și o lăsăm așa. Ce facem aici? Aceasta este pe lateral, la fel, o scurtăm. Aici, vedeți, aceasta o să umple toată zona, dar m-ar interesa cumva o ramură și în partea cealaltă, așa că o să-i dau și la acesteia un cep. Aici merge pe lateral, o luăm pe aceasta și aici un cep scurt și o să mai rămână cele două ramuri. Haideți să le filmez de aici ca să înțelegeți și dumneavoastră despre ce e vorba. Ia priviți cum merg ele. Automat aceasta tăiată, observați unde este mugurile și unde o să am creșterea și aici un cep scurt. Plus aici, la fel un cep la prun. Ideal ar fi să tăiați în cep. Și cam așa o să rămână acest prunișor. Ce se întâmplă? Cu cât este mai mare coroana, cu atât avem șanse mai mici să se prindă. Dar eu vă asigur că acesta o să se prindă. Bun. Deci pentru cei care văd această ramură că se duce spre interior, nu este spre interior, este undeva spre lateral și mă interesează cumva aici o creștere, dar și în partea laterală. Eu am dat un cep și vedem unde, dacă îmi pleacă undeva în stânga, automat renunț și merg pe o ramură în stânga. Dacă undeva de jos de aici îmi va pleca vreo ramură să-mi umple acest gol, o las pe aceea și pe acesta o anulez, dar momentan când plantăm trebuie să ne legăm de absolut toate ramurile, că pomul o să crească, vă dați seama, și doar atunci vedem despre ce este vorba când îi formăm coroana. Bun, aceasta este o coroană preformată și așa rămâne. Și haideți să vă arăt și aici. Mai există posibilitatea a alege o altă coroană, cum ar fi coroana tip vargă. Vedeți, aici am un prun la fel de viguros, foarte gros. Ne uităm, vedem. Eu mi-am format ochiul și vă dați seama, nu mai am niciun fel de problemă. Deci îl scurtez undeva între 80 de centimetri și 1 metru. Priviți, deci undeva pe aici. La fel, l-am tăiat și acum din părțile laterale o să am niște creșteri care o să mă ajute să formez coroana. Nu am vorbit de tutore până acum, pentru că o să fac un clip în viitor și o să vă arăt cum o să-i fac pe pomișori să crească drepți și să aibă o formă exact cum eu doresc, adică o formă corectă de creștere. Oameni buni, vedeți și dumneavoastră cum arată. Este prima livadă, o livadă de prun și măr, bineînțeles, dar la mere avem de lucru. Și urmează lucrarea partea cealaltă, unde o să vă arăt și dumneavoastră cum se formează și alte coroane la alte specii de pomi, alte soiuri. Vă doresc numai bine și mult spor să avem!